Oameni buni, mă uit pe calea victoriei și plânge sufletul în mine, plânge inima în mine, oameni buni. Văd trei terase, două hoteluri, absolut bijuterii, amândouă. Bă, terasele sunt goale, toate trei. Hotelurile par pustii. Calea victoriei, bă, este cam vreme de răstriște și mă uitam, cu ce să trăiască lumea, mă? Cum să reziste investitorii? Cum să reziste ăștia, mă? Vai de steaua lor! Vai de steaua lor! Mihaela Tănase, să rămână! Bună ziua! Mihaela Tănase, oameni buni, este purtătorul de cuvânt al Casei Naționale de Asigurări de Sănătate. Acolo unde foarte, foarte mulți români, de bună credință, și-au trimis lunar banii pe care îi datorau. Că așa e legea. La pensii și la sănătate trebuie să dai bani la fiecare salariu. Băi, la ce să vezi, oamenii au dat bani, angajatorilor, în mod corect, au dat bani, numai că la Mihaela și ai lui, veghetorii neamului cu sănătate, n-au ajuns banii. Nu numai că n-au ajuns banii, a rămas și prostimea fără asigurări de sănătate. S-au trezit oamenii că nu sunt asigurați medical. Și în mod normal, pui mâna pe telefon, spui, băi Mihaela, ce spun șefii tăi de faptul că românii care au plătit datoriile la voi la sănătate n-au asigurări medicale? Ascultați răspunsul prin vocea purtătorului de cuvânt. Da, aș vrea în primul rând să fac o mică rectificare. Banii au ajuns pentru persoanele aflate în șomaș tehnic, însă, așa cum s-a reglementat în ordonanța 30 a Guvernului, banii au fost direcționați cu o lună mai târziu. Era o reglementare foarte clară. De aici toată problema, pentru că la Casa Națională au venit mai multe sesizări în urmă cu două săptămâni, referitoare la faptul că mai multe persoane aflate în șomaș tehnic au pierdut calitatea de asigurat în sistemul. Ceea ce era adevărat, Mihaela. Deci angajatorii au virat sumele aferente contribuțiilor la asigurări sociale de sănătate. În acel moment, în urma acestor sesizări, am încercat să înțelegem ce se întâmplă. Am întreprins toate demersurile, am luat legătura cu ANAF-ul, am analizat caz cu caz fiecare solicitare și am ajuns la concluzia că cea mai bună soluție este să solicităm Agenției Naționale pentru Ocuparea Forței de Muncă datele referitoare la persoanele și perioadele în care persoanele au beneficiat de indemnizație de șomaj. Au fost în șomaj tehnic. Între timp, în urmă cu două săptămâni, am dat un comunicat de presă pentru că este obligația noastră ca și Casa Națională de Asigurări de Sănătate să asigurăm accesul la servicii medicale tuturor celor care au dreptul în sistem. Și atunci, în urmă cu două săptămâni, am dat un comunicat referitor la acest subiect și am spus noi atunci că cea mai bună soluție ar fi acea declarație rectificativă. În urma analizei bazelor de date puse la dispoziție de ANOFM, am constatat că încă în jur de 90.000 de persoane aflate în șomaș tehnic apăreau ca neasigurate. Ceea ce înseamnă, nu știm numărul total al persoanelor care apăreau inițial neasigurate în sistem, pentru că sistemul informatic al Casei Naționale practic preia bazele de date de la ANAF în urma declarațiilor depuse de angajatori. Probabil că foarte mulți au completat corect sau au depus niște declarații rectificative. Însă pentru aceste 90.000 de persoane am operat în SIUI modificări astfel încât toate persoanele aflate în șomaj tehnic să beneficieze, să-și dobândească calitatea de asigurat așa cum e legal. Deci, Mihaela Tănase, ca să... Stai puțin, Mihaela, ca să înțeleagă... Declarația oprește-te a fost puțin. Completată... Ca să înțeleagă lumea, răspundem cu da sau nu la următoarele întrebări. Demersurile Casei Naționale de Sănătate au fost făcute în colaborare cu Agenția de Forță de Muncă, nu cu ANAF-ul. Da, pentru că ei aveau bazele de date referitoare la perioadele și persoanele care au fost în șomaș tehnic. Urmarea demersului vostru împreună cu cei de la Ocuparea Forței de Muncă, ați rezolvat problema în sensul reintrării în sistemul de asigurări medicale pentru 90.000 de români. Exact, exact. Însă, mai există situații care necesită o rezolvare punctuală. Pentru că în majoritatea cazurilor în care o persoană aflată în șomaj tehnic nu beneficia de calitatea de asigurat, era atunci când, pe declarația 112,
suma la contribuția de sănătate era zero sau a fost selectată categoria A în loc de categoria B. Din vina cui, Mihaela Tănase, din vina cui? Cine a făcut asta? Că nu, nici angajatorii și nici angajații n-au făcut asta. Angajatorii au la dispoziție modalitatea de completare a declarației 112. Ea este, face obiectul unui ordin al Ministerului Finanțelor la comun cu Ministerul Sănătății și Ministerul Muncii. Acolo sunt toate aceste reglementări și modul în care se completează această declarație. Pentru că, repet, această declarație nu este un instrument al Casei Naționale. Casa Națională e un instrument al ANAF-ului, dă-l Doamne, iartă-mă, știe toată lumea. Exact. Eu te întreb așa, Mihaela, exact. Cei 90.000 de... Da, zi. În afară de cei în jur de 90.000 de oameni aflați în șomaj tehnic pentru care această situație s-a reglat, chit că apăreau cu contribuție zero la momentul respectiv, chit că nu erau încadrați la categoria potrivită, mai există niște situații care necesită însă o rezolvare punctuală. Mai exact acolo unde angajatorul a declarat încetarea raporturilor de muncă odată cu intrarea în șomaj tehnic. Fii atentă întrebare. Mihaela. Voi știți acum exact în afară de ăștia 90.000 pentru care v-ați străduit și ați rezolvat, înțeleg, situația. Nu cu ANAF-ul, ci cu cei de la forțele de muncă. Eu te întreb, voi știți exact câți români acum sunt neasigurați medical, deși și-au plătit taxele? Nu. Bravo. Nu, pentru că în sistem se importă date și sistemul le prelucrează în conformitate cu reglementările în vigoare. Mulțumesc foarte mult, Mihaela Tănase, oameni buni. Reafirm știrea momentului, de aia și scrie exclusivitate pe ecran. Avem informația conform căruia Casa Națională de Sănătate, în colaborare cu cei de la forțele de muncă, de la ocuparea forței de muncă, au rezolvat problema pe baza altor baze de date, nu ale ANAF-ului. Cei de la forțe de muncă i-au ajutat pe cei de la Casa de Sănătate pentru 90.000 de români. Spune Mihaela Tănase că ăsta e un lucru bun și așa și este, numai că nu sunt toți. Nu știe nici ea și nu știu nici cei de la casă că n-au acces la bazele de date, au doar la a lor, unde la ei nu este suficient ca să rezolvi problema pentru toți la Casa Națională. ANAF-ul a reușit să îmbârlige lucrurile atât de mult încât răspunsul sincer al Casei de Sănătate este da. Acum nu știm câți români și-au plătit în mod corect taxele către noi, către Casa de Sănătate, dar nu au asigurare medicală. Sunt cazuri punctuale, spune Mihaela Tănase. Bună ziua, domnul Bodu! Completezi ceva. Da, o secundă, domnul Bodu. Da, Mihaela Tănase. Este foarte important pe viitor, pentru a evita situațiile de acest gen, ca angajatorii să completeze această declarație 112 în conformitate cu reglementările prevăzute în ordinul 1942 al Ministerului Finanțelor, împreună cu Ministerul Muncii. Mulțumesc și Ministerul Sănătății. Mulțumesc este mult. Important. Mulțumesc mult pentru informațiile extrem de importante și date în premieră la B1 TV. Domnul Bodu, bună ziua! Bună ziua! Cum e posibil, totuși, într-o țară sănătoasă la cap și cu pretenții europene, să-ți plătești zi de zi, mai ales în situație de pandemie, de criză majoră în Europa, în România, să-ți plătești la zi taxele și să constați că nu mai ai asigurare medicală și nu un caz, 20.000 de cazuri. 90.000, Sebastian, 90.000 au fost rezolvate de Casa de Sănătate astăzi, în colaborare cu cei de la forțele de muncă, de la ocuparea forței de muncă, fără să acceseze bazele ANAP, că acolo situația o știi care e. Cum e posibil? Da, am prins parțial discuția. Nu, mi-e greu să mă pronunț. N-am prins toată discuția la început. Cum e posibil, totuși, în opinia dumneavoastră, care ați fost implicat în ceea ce înseamnă finanțele României, ca în România să-ți plătești taxele și totuși să nu fie asigurat medical pentru că banii tăi nu ajung? Din câte am înțeles, este o problemă de evidență. Este o problemă de evidență și de comunicare a evidențelor între instituții. Păi probabil ce? Că intuiesc că acest lucru vine dintr-o problemă mai veche a României, în sensul că bazele date nu sunt interconectate și nu vede stânga ce face dreapta, din cauza sistemului informatic care este vechi, neadaptat, prost și așa mai departe. Acuza pe care o ANAF-ul aduce direct guvernului, că din vina guvernului s-a produs această bulibășeală căreia i-a căzut victimă peste 100.000, au căzut victime peste 100.000 de români, repet, rămași fără asigurări medicale. Da, am înțeles. Da, probabil că ANAF-ul știe ce vorbește, dar, cum vă spuneam, ANAF ar trebui
cât mai rapid informatizat și nu numai ANAF-ul. Iar a doua chestie, așa cum vă spuneam, ar trebui ca această informatizare să facă coordonat pentru toate instituțiile publice, în sensul că să se cumpere sisteme informatice compatibile unele cu celelalte. Pentru că acum avem situații în care fiecare și-a achiziționat propriile sisteme informatice și s-au trezit că nu sunt compatibile unele cu celelalte și că tocmai nu pot face schimb de informații. Înainte să mergem la știrea următoare pe care împreună cu domnul ministru Coșa, cu domnul Sebastian Bodu și cu analistul Adi Bența o să o comentăm, este o știre, nici măcar nu e știre, este parte a României reale. Deci dacă România reală are câteva lucruri care o definesc de 30 de ani încoace, jaful de banul public este unul dintre ele. Repet, dacă România e definită de ceva în ultimele 3 decenii, este definită clar și de jaful cu bani publici. O să vedeți imediat știrea, o să o citesc imediat, numai că înainte de a citi știrea, dă-o pe post, Edi. Fac precizarea că am contactat, producătorul emisiunii a contactat conducerea ANAF și nu au găsit de cuvință să intre în direct cu noi în această emisiune pe subiectul românilor rămași fără contribuții, deși și-au plătit contribuțiile rămași fără asigurări medicale. Asta spun ca să fie mulțumiți domnul Hergeu. Da? Hergeu, am sunat bă la ANAF și nu vor să intre. Ce facem? Trebuie doar să pierdem timp să-ți spunem ție că am sunat la ANAF. Așa se întâmplă și cu UDMR-ul, Hergeu, și cu mulți oameni care niciodată nu intră în direct și apoi vin la voi și fac jalbe, băi, Radu Hergeu. Ca să știi cum e în România după ce a apărut CNA-ul. Știi? Stăm toată ziua și facem hârtii. Și mai suntem și obligați să le mediatizăm. Domnul Hergeu, am făcut hârtie la... Haide mă, las-o, dracu. Exclusiv eșec de plin ANAF în recuperarea banilor furați de către cei condamnați definitiv. Corect! Am scris pe una dâmbenzi, furați mă în România. Nu este nicio problemă, nu este un îndemn la infracțiuni. Este o realitate comentată la televizor. Se fură de 30 de ani. De ce? Pentru că știe toată lumea că oricât ai fura, ANAF-ul, statul, guvernul, parlamentul, nimeni, poliția, jandarmii, nu sunt în stare să-ți ia banii și să-i ducă la popor înapoi. Nu. Stai la harneală 2-3 luni la pârnaie, scrii 2-3 cărți semnate de tine și mâzgălite de alții, te duci acasă liniștit și scoți, iei lopățica Lineman, știi ce e, mă, lopățica Lineman, lopățica de infanterie, te duci în pădure la Băneasa, sap și îți iei țechinii pentru că ai stat în pârnaie și trăiești liniștit tu și 4 generații după tine. Iar poporul, prostimea, să uită ca muta la barieră. Domnul Bodu, cum e posibil, domne, ca cifrele să fie atât de alarmante în ceea ce privește recuperarea, adică aproape nimic din ceea ce trebuia recuperat de la condamnați? Pentru că vă referiți la măsuri de executare silită, iar măsurile de executare silită se iau pe activele pe care le găsești. Dacă nu le găsești, n-ai ce executa, iar ăștia, oamenii ăștia de care vorbiți, își ascund activele. Pe unde și le ascund, nu știu, pe ce insule, pe la ce rude, pe la ce neam. Să știți că ANAF-ul are aceleași mijloace de executare silită pe care le are și împotriva unui debitor obișnuit. Știți ce am propus eu acum de mai mult timp? Eu am propus ca toate aceste măsuri de recuperare a prejudiciilor provenite din infracțiuni să fie recuperate de parchet, pentru că parchetul este foarte competent. Ei sunt foarte buni, restul sunt proști. Și atunci ar trebui ca toată partea asta să se mute la parchet, să-i recupereze ei, că e sigur o să recupereze 100%. Domnul ministru Coșa. Da, bună ziua. Colegii de la Newsweek spun că este un eșec lamentabil al ANAF-ului pentru că nu s-au recuperat mai nimic din ce era, nu s-a recuperat mai nimic din ce era de recuperat de la cei condamnați. Noastră, cum vedeți? Sigur că ANAF-ul are vina lui, nimeni nu poate să-l dezvinovățească. E o verigă slabă a sistemului, trebuie reformat, informatizat, mă rog. Dar din punctul meu de vedere, aici vina aparține și altcuiva. Cui? Și anume hotărârilor judecătorești și DNA-ului. Pentru că dosarele care s-au făcut au supraevaluat, dar de foarte multe ori au supraevaluat banii sau averile care trebuia să fie recuperați. Amintiți-vă, a fost un caz celebru, mi se pare că se chema Telepatia sau așa ceva, un teren care a fost evaluat de DNA la 50 de milioane de euro, nu se putea vinde nici cu 500.000 de euro. Deci supraevaluarea care dădea bine la public, zicea, ia uite, domne, ce averea oia, până la urmă face ca ANAF-ul să nu poată să recupereze aproape nimic pentru că suma este greșit calculată. În al doilea rând,
cele de care spunea domnul Bodu. Activele nu sunt niște bani într-un sertar. Te duci și le iei de acolo și le duci la ANAF. Activele sunt destul de încurcate, sunt destul de trimise dintr-o țară într-alta, dintr-un site într-altul, de la o rudă la alta. Deci e foarte greu de recuperat. În sistemul ăsta în care suntem acum, să nu ne facem mari iluzii. Nu se va recupera mare lucru niciodată. Pentru că nu există disponibilitatea nici instituțională, nici metodologie ca să-ți facă așa ceva. Bun, acum eu am înțeles cazul domnului profesor Dan Voiculescu, pe care caz l-ați invocat, domnul ministru Coșa. Dar eu vă spun așa ce zic cei de la Newsweek și, dacă vreți, sursele sunt distincte, dar cifrele sunt aceleași. 158 de milioane de lei în 2016 de recuperat. Adică 1587 de miliarde de lei vechi. Hai să vă mai spun eu ceva. Da, domnul Bodu. Tocmai dumneavoastră ați menționat că banii ăștia sunt ascunși prin păduri. Exact cum așa. Și cum se găsească ANAF-ul prin pădure cu lopata? Și atunci de ce ne prostește lumea că sunt niște sentințe când... Păi nu. Sentințele alea constată prejudiciu, da? Dar da. Prejudiciul ăla a fost creat prin diverse acte infracționale de-a lungul timpului. Deci corect. Au scos banii și dracu știe unde i-a dus, inclusiv în pădure. Păi ați vrea, informatizând ANAF-ul cu cele mai performante sisteme. Domnul Bodu, cum se găsească în pădure? Domnul Bodu, sunteți unul dintre oamenii care chiar cunoașteți la nivel de detaliu subiectul știu. Pe care... Da? Eu vă spun așa, oricare român care are posibilitatea să fure 100 de milioane, adică 1000 de miliarde, îi fură, domne, pentru că știe că, unu, nu îi va lua nimeni înapoi banii, că n-are cum, vezi, doamne. Da, eu vă înțeleg ce spuneți. Stați un pic, păi, dar nu, eu vă spun... Haideți să vorbim un pic tehnic. Domnul Bodă, discutăm despre ce, de ce nu avem bani de pensii. Am înțeles. Dar dumneavoastră discutați social și eu vorbesc economic și juridic. Haideți să facem o construcție, un silogism, o construcție logică simplă, da? Da. Aceste prejudicii, inițial, se stabilesc de către parchet. În momentul în care parchetul descoperă posibila infracțiune, pune măsuri asigurători, instituie măsuri asigurători, sechestre și popric. Pe tot ce găsește, pe tot. După ce se termină procesul și respectivul este condamnat, acele sechestre și popric asigurătorii se transformă în executorii. Alea le execută, Bodu, nu pe altele. Domnul nu Bodu, să ia altele. Domnul da. Bodu, haideți să vă dau un exemplu, că e și domnul ministru Coșa la telefon cu noi. Domnul Coșa poate să confirme chestiile. Da, o secundă, că vă dau o temă amândurora să văd cum o spuneți celor de acasă ce punct de vedere aveți. O companie care a fost cumpărată, fie țărna ușoară dacă a murit Dinu Patriciu, sunt unii care spun că încă trăiește, eu nu cred, a cumpărat-o cu bani pe care nu i-a avut și i-a plătit tot poporul român, celebra poveste cu Bancorexu, a luat Petromidia evaluată de români cu 60 ceva de milioane de dolari și a reușit să o vândă după ce a băgat în ea 200 ceva de milioane în plus investiții cu 2 miliarde. Întrebare, domnul Bodu și domnul Coșa, a anchetat cineva în România dauna adusă poporului român? Că Petromidia nu era făcută de măsa lui ăla sau de măsa lui ălalt. Era făcută de poporul ăsta necăjit, a băgat văcăroiul banii în Petromidia de la noi, de la popor. Știu eu, eram la TVR și dacă vreți vă dau la nivel de detaliu ce se întâmpla în perioada mandatului lui Văcăroiu, mandat pe care domnul Coșa îl cunoaște perfect. S-au băgat în Petromidia banii poporului, domnul Bodu, a fost evaluată la nimic, vândută pe nimic și a ajuns la caz Munaigaz pe miliarde de dolari. Aici nu mai e caz de ANAF, e caz de politică și de ce face o clasă politică în mare parte, ca să audă și Hergeu, mizerabilă cu poporul ăsta, domnul Bodu. Acum vă ascult punctul de vedere și al dumneavoastră și al domnului ministru. Pe mine altceva, sau mă rog, multe m-au deranjat, dar să știți că, și cu scuzele că voi fi prea tehnic. Deci în cazul Petromidia și acea vânzare care s-a făcut de la Rompretor la caz Munai, a fost o problemă de încasare a impozitelor pe câștigul de capital, pentru că Rompetrol, nu mai știu, Limited, era înregistrată până Antilele Olandeze. Și în urmare s-au vândut acțiunile la acel vehicul din străinătate și România nu a încasat niciun impozit. Nu, domnul Bod, dacă îmi permiteți să intru în polemică, deși nu mă pricep ca dumneavoastră, la Petromidia a fost un caz de jaf la adresa poporului român prin subevaluarea dramatică a unui bun care a fost scos la mezat. Când spun sub evaluare dramatică, la 60 ceva de milioane de dolari a fost evaluată la momentul ăla Petromidia, ea valorând cota de piață un miliard jumate, două. Am înțeles, vă referiți la momentul la care a fost vânzută. Exact, la momentul la care a fost luată de la popor și jefuită cu Dinu Patriciu și cu aia care atunci i-au dat-o.
Ce da, se mai discută? Ce. Ăștia nu, nu mai fac acum... Ce valoare a avut. Știu că înainte de Rompetrol au vândut-o la niște turci, la Acmaia. Contractul bine. De provizare s-a anulat într-un final pentru că tot, n-au plătit tot banii. Un jaf a fost. Domnul Coșa, vă ascult. Care e punctul de vedere? Da. Toate lucrurile astea care le numim jafuri, că jafuri sunt până la urmă, e o crimă de subminare a economiei, nu pot fi până la urmă puse sub judecată, pentru că ele sunt transpartinice și transnaționale. N-a furat numai din împaticiul Dumnezeu să... Nu, domne, nu, corect, corect. Deci și fiind transpartinice... Și dacă o hoție, deci domnul ministru... Deci clasa politică, da, nu lați-mă mai să termin. Vă rog, vă rog. Fiind toată clasa politică interesată în banii ăștia care au circulat de la unul la altul, de la o campanie la altul, au trecut peste frontiere, de la o multinațională la altul, de la o bancă la alta. ANAF-ul e prea mic pentru un război atât de mare. Noi trebuie ca să avem un sistem... Dar parlamentul e mic sau și parlamentul e mic? Parlamentul este și el tot transpartinic până la urmă. Și bravo. În parlament se petrec același lucru. Deci suntem furați zi de zi și acum suntem furați, pentru că am fost puși în genunchi de aceste forțe, iar noi n-am putut niciodată să acționăm ca niște oameni demni, ca să ne apărăm. Foarte adevărat. Vă rog să rămâneți alături de noi, rămâneți un pic, domn profesor. Domn profesor, rămâneți alături de noi și dumneavoastră, domnul Bodu, vă mulțumesc mult pentru asta. O să vineți, este deja și domnul Benț alături de noi. Două minute de publicitate și revenim la dialogul cu dumneavoastră și intervine și domnul analist Bența. Ne-am întors în direct. Salut, Adi Bența. Alături de noi, după cum bine știi, se află și ministrul Coșa și domnul Bodu. Adi, te întreb așa. Cum comentezi afirmația colegilor de la Newsweek care spun că în 2016 ANAF-ul, prin vocea președintelui, spunea că are de recuperat din executări silite, atenție, 8 miliarde de lei. Asta înseamnă peste 4 miliarde de euro la vremea aia. Da? Cât crezi că au recuperat 2017, 18, 19 și 20? 5%. Ia zi, domnul Bența, ce să înțeleagă poporul? Poporul trebuie să înțeleagă că noi ne place să facem hârtii și să vrem sângele cetățeanului în loc să vrem îndreptarea păcătosului. După cum a apreciat și domnul Coșa, cu tot respectul față de domn profesor, și eu sunt de opinia că sunt foarte multe dintre acele prejudicii, sunt doar scriptice, sunt pe hârtie. Nu au fost niciodată în realitate. Și aș mai adăuga eu ceva, este o intuiție pe care o am, pe care am mai întâlnit-o când mai lucrez cu astfel de oameni care sunt acuzați de diverse încălcări ale legii fiscale. Acei oameni au o inteligență creativă mai mare decât media celorlalți cetățeni și dacă durează mult timp de la data faptei și până la data hotărârii definitive și judecătorești de condamnare, atunci în acest timp, acele active dispar, devin volatile în diverse considerente. Și ar mai fi o observație, probabil sunt foarte mulți cetățeni din instituțiile publice la care leafa merge fără să facă nimic, fără responsabilitate și fără obiective. Și atunci acei cetățeni n-au de ce să se certe cu diverse astfel de persoane care uneori au și un, cu ghilimele de rigoare, un spate solid. Vreau să pun o întrebare, dacă aveți amabilitate să răspundeți toți trei, vă rog mult. Domnul Bodu cu întâietatea va răspunde primul. Domnul Bodu, da. Domnul da. Bența, domnul Coșa. Întrebare. Legea penală, prevederile legale în România sunt suficiente, acoperitoare față de realitățile socioeconomice în ceea ce privește jefuirea acestei țări, de așa fel încât să descurajeze? Nu neapărat, că văd că nu mai pot aduce bani înapoi la buget. Păi, legea noastră este adaptată cu legislația europeană. Știți că am transpus directiva aia cu recuperarea prejudiciilor. Dacă nici ea afară nu știu cum se face, nu cred că am ști noi mai bine. Deci, din punct de vedere al legislației, nu cred că stăm altfel decât stau colegii noștri europeni. Domnul Bența. Din câte cunosc eu și mi s-a arătat de multe ori, noi transpunem partea cea mai dură a directivelor, suntem mai catolici decât papa și cred că legislația din România este dură. Problema pe care o văd eu este de neaplicare sau de mica ciubuțeală la noi. Lasă-mă să te las, îți dau și ție, trăiești și tu, trăim cu toții și atunci de asta apar astfel de situații. Domnul profesor Coșa. Da, sunt de acord cu domnul Bența, așa este și cu domnul Blecea, e bună pe părerea mea. Aplicarea este destul de îndoiemnică, pentru că nu numai că se aplică târziu și cu încetinearea, dar pe lângă faptul că mai sunt și chitiguseri de bani, mai sunt și presiuni politice.
presiunea politică acționează întotdeauna și așa că până când trece valul, oamenii au plecat și au ascuns averile, nu mai știe nimeni de nimic. Da, bun, îmi cer iertare, nu era ultima întrebare, acum mi-ați sugerat dumneavoastră cei trei interlocutori întrebarea ultimă și îmi cer scuze. Am și eu o marotă mai veche și ca moderator măcar atâta lucru, marota să mi-o pun în operă. Domnul Bodu, domnul Bența și domnul Coșa, dacă vreți chiar monosilabic ar fi ideal să răspundeți. Considerați că scoaterea din legislația română a subminării economiei naționale ca faptă penală neprescriptibilă a fost în regulă, da sau nu? Domnul Bodu. Da, a fost în regulă pentru că era o infracțiune comunistă foarte greu de probat. Adică orice putea să știți că erau de-aia, te prindea cu doi coceni pe câmp, pe vremea lui Ceaușescu, te băga pentru subminarea economiei. Cred că avem suficiente infracțiuni. Dumneavoastră vă referiți la infracțiuni economice. Le avem bine reglementate. Avem bine reglementate infracțiunile de corupție. Asta cu subminarea este foarte periculoasă și poate să intre oameni nevinovați. Am înțeles. Domnul Bența. Eu nu am pregătire juridică, însă văd foarte des când firme de afară cumpără firme românești doar în scopul să le falimenteze pentru a crea piețe de desfacere. Mulțumesc. Și eu cred că putea fi reglementată. Mulțumesc mult, domnul Coșa, repede. Da, a fost o greșeală. Trebuia să se mențină pentru că economia noastră e subminată permanent și din interior și din exterior. Mulțumesc mult. Punem punct aici la rugămintea fostului președinte Traian Băsescu. Luăm o scurtă pauză publicitară și îl vom avea în direct. Un subiect extrem de important pe care actualul europarlamentar și 10 ani fost președinte al Republicii vrea să comenteze. Revenim imediat. Ne-am întors în exclusivitate de fostul președinte al României, domnul europarlamentar Traian Băsescu. Bună ziua, vă ascult. Alo? Domnul Băsescu, ne auziți? Hai, Teddy, te rog eu frumos, faceți-mă legătura, s-a întrerupt. Hai, rămâneți un pic, stimați telespectatori, că îl mai sunăm o dată pe președinte. Taman, când se discutăm, aud în cască, s-a întrerupt. N-am ce să spun. Vreți să vorbesc de umplutură? Vă spun o poezie. Îmi place Blaga foarte mult. Îmi place foarte mult Minulescu. Mai puțin Eminescu. Hai, Teddy. Bună ziua, domnule președinte. Alo. Vă auzim, domnul președinte. Da, vă aud foarte bine. Nu vă enervați, domnul Barbu, că eu am închis din greșeală. Nici o problemă. Nu l-am certat de data asta. Pe Teddy mi-am dat seama că s-a întâmplat ceva. Vă ascultăm. Haideți că dacă... bine regia. Nu pierdeți secunde. Spuneți. Uite. Ați discutat un lucru foarte interesant, evaziunea fiscală. Da. Și este tendința de a considera că la noi e iadul pe pământ. Dați-mi voie să vă dau niște cifre exacte de la nivelul Uniunii Europene. Într-adevăr, România are cel mai mare procent de necolectare a TVA-ului, circa 30%. Ceea ce înseamnă cam 6,5 miliarde de euro. Un raport oficial al Uniunii Europene arată că la nivelul anului 2018 evaziunea la TVA a fost de 177 de miliarde. Domn președinte, îmi cer iertare. Vă întrerup, domn președinte, vă întrerup pentru că subiectul era altul, impotența ăstora din România de a lua înapoi banii celor care au comis infracțiuni. Nu. Înțeleg foarte bine, dar vorbim de bani furați, de bani evazionați. Vorbim de condamnări cu prejudicii uriașe, prejudiciile alea nefiind recuperate niciodată. Ăsta era subiectul. Domnul Barbu, dacă intrăm în acest subiect, s-ar putea să aveți mari surprize. Ia surprindeți-mă! De multe ori, prejudiciile anunțate de DNA au fost pur și simplu umflate, exagerat. Și veți găsi acest lucru în marea majoritate a dosarelor în care nu s-a acceptat
o expertiză independentă. Domn președinte, cât a fost... Domn președinte, în opinia noastră la Rompetrol, Dinu Patriciu, cât a fost prejudiciul? În opinia dumneavoastră. Nu, mi-e foarte greu să vă spun. Nu mă întrebați pe cazuri, dar știu evaluările de la Agenția de Restituire a Proprietăților, de la ANRP, unde s-au făcut niște evaluări bombastice de la DNA și când au venit experții au constatat că evaluările sunt umflate. Dar cam erau putea, domnul Băsescu, cam cât putea să fie rata de umflare a unei evaluări? Până la 100%. Atunci avem o justiție... Până la 100%. Foarte tare. Păi atunci avem o justiție... Ce facem cu justiția asta, domnul Băsescu? Nu. Că justiția a reacționat corect. Justiția a cerut pe urmă expertiză în instanță. Păi sunt decizii... Expertiză pe care parchetul DNA-ul a refuzat-o. Domn președinte, bine. Vă acceptați să discutăm săptămâna la altă subiectul mai în detaliu? Da, sigur că da, numai că vroiam să vă transmit acest mesaj legat de evaziunea la nivelul Uniunii Europene. Mulțumesc mult de tot. Ok, s-a terminat emisiunea din păcate, dar vă promit că săptămâna cealaltă fostul președinte și actualul europarlamentar Traian Băsescu va fi în direct pe această temă, pentru că este unul dintre puținii români care știu la nivel de detaliu ce s-a întâmplat în ăștia 30 de ani în țară. Credeți-mă, chiar știe Traian Băsescu bine, bine. Rămâneți cu bună România, Răzvan, nu Răzvan, doar Radu este astăzi într-o ediție specială la butoane. Prietenul meu, Paul, celebru Paul Filimon, este la butoane. Rădu cu singur o ediție specială. Urmăriți-o. Noi, dacă ne ține Dumnezeu sănătoși, ne revedem luni la ora 16. Toate cele bune.